Cine sunt? Cine sunt eu? Te-ai întrebat vreodată cine sunt, cine sunt eu? O simplă întrebare și totuși poate nu știm răspunsul la ea. Mă cunosc cu adevărat? Îmi cunosc emoțiile? Ce simt? Ce îmi place? Ce calități am? Aspirații? Vise? Speranțe? 99% din timp nu îl petrecem cu gândul la noi. Ne gândim la familie, cățel, pisică, vecin, rude, la oricine altcineva, dar nu la noi. Atunci, cum să ne cunoaștem cu adevărat? Dacă validăm ce cred și presupun alții despre noi, despre viața noastră, atunci, cum să fim în armonie cu noi? Hai să facem un test. De început, privește-te în oglindă. Ce vezi? Ce poți să spui despre tine? Îți place ceea ce vezi? Da sau nu? Și dacă da, ce anume? Iar dacă nu, poți schimba? Ce ai vrea să schimbi? Tot ce vezi acum este ceea ce văd și ceilalți. Dar ceea ce ești tu în exterior, nu ești neapărat și în interior. Pentru a te cunoaște mai mult, răspunde la următoarele întrebări. Ce iubesc? Ce-mi displace? Ce-mi doresc pentru mine? Ce aș face dacă astăzi ar fi ultima zi pe pământ? Care sunt ambițiile mele? Ce calități ascund? De ce mi este frică? De ce sunt mândră? Ce am realizat până acum în plan profesional? Ce mă doare? Știu cu adevărat de ce mă doare? Cum am ajuns aici? Tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru are un anumit impact asupra noastră. Pentru a ne vindeca, avem nevoie de conștientizare. Conștientizarea înseamnă să fim conștienți de situația sau de faptul care a declanșat problema. Ne vindecăm pentru că punem întrebări. Vindecarea înseamnă acceptare. Vindecarea înseamnă iertare. Vindecarea înseamnă iubire, înțelegere, prezență și recunoștință. Vindecarea înseamnă respirație. Vindecarea înseamnă rugăciune.